Totdeauna ni se tot spune, noi suflete omenești suntem, unele trecătoare și altele roditoare prin această perioadă scrisă. Totul stas cu histonomie în aceste timpuri recente de pe caldarămul pământesc, și mai nou privim cum pe tâlhari în firei pleznim. De altceva n-avem să reușim, fiți siguri că n-avem să vă compătimim. Am să fiu cu ciorditori și cu șarlatani ca devotant numeric, doar după ce o să-i văd că vor face gargară cu acid citric. Și desigur mergi cu pula ta, cât singur vă veți îndupleca, deoarece căldura totdeauna va triumfa. Că între gene războiul este posibil, și crede-mă că la ce exprim n-are termen de expirare, că-i folosibil de valabil. Sunt cetățeanul cuvintelor morale și de aceea dudui ca stihar de vipie, pentru că din prima zi până duminică pe această planetă rotunjită este prestată câte o zi binecuvântată, și totodată o altă pildă este lăsată, ca pâinea să rămână împărțită, precum ruptă și nici de cum tăiată, din zilele însorite de dimineață până în seara noptată, pentru că soarele stăpânește orice dovadă.